înainte ca să cânte, vreau să fac prezentarea, așa să zic, proiectului de mâine. După cum ați văzut, cei care urmăriți Facebook și pagina pe care am postat tot felul de lucruri, am scris și câte ceva despre proiectul de mâine. Vom oferi pizza oamenilor nevoiași. Ne-am gândit că, da, la teorie toți suntem buni și toți știm, dar când vine vorba de practică, merge mai greu. Și am hotărât ca acest proiect Ai Succes să nu fie doar despre teorie, ci să putem să punem și în practică împreună. Astfel vom consolida și relațiile dintre noi, vom face bine împreună și la sfârșit vom pleca cu toții cu mare satisfacție și mulțumire în suflet. În ce constă de fapt? Iosan a vorbit cu managerul unei pizzerii și a spus ce urmărim cu acest proiect. El a fost super încântat, foarte entuziasmat și ne-a făcut o ofertă, așa că vom putea cumpăra pizza la preț de producător. Trebuia să fie și el prezent în această seară cu noi. Nu știm exact ce s-a întâmplat. Poate ajunge la mai pe final. Sperăm. Unde ne vom întâlni la Modarom, la ora 10 mâine dimineață. Și vom stabili cu cei care vor fi prezenți traseul. Așa cum am spus, vom oferi pizza oamenilor care au nevoie de o hrană caldă. Îi invit în continuare pe băieții din Brașov să se pregătească ca să cânte. În timp ce ei vor cânta, vedeți această cutie. Da, managerul a fost drăguț și entuziasmat și ne-a făcut ofertă, dar trebuie să ne facem și noi parte, așa că cine are plăcerea poate să ne ajute și ei vor cânta. Această cutie vom da mână în mână și cei care simt pot să facă o donație. Poftiți!